Numai să-mi spui dinainte cum să te duc, ca vântul ori ca gândul. De mi te duce ca gândul, tu mi prăpădi, iar de mi duce ca vântul, tu mi folosi. Căluțul meu, zise fiul craiului. Bine, stăpâne, acum sui pe mine fără grijă și hai să te duc unde vrei. Fiul craiului, încălecând, îl netezește pe coamă și zice: hai, căluțul meu. Atunci, calul zboară lin ca vântul și când vântul a aburit, ea ca și el, la craiul în ogradă au sosit. Bun sosit la noi, voinice, zise craiul cam cu jumătate de gură. Dar aista calții l-ai ales? Apoi, dă, tată, cum a dat târgul și norocul. Am de trecut prin multe locuri și nu vreau să mă iei oamenii la ochi. M-oi duce și eu cât călare, cât pe jos, cum o-i putea. Și zicând aceste, pune tarnița pe cal, anină armele la oblânc, își ie merinde și bani de ajuns, schimburi în desagi și o ploscă plină cu apă. Apoi sărută mâna tatălui său, primind carte de la dânsul către împăratul, zice: rămas bun fraților săi. Și a treia zi, către sară, pornește și el, mergând în pasul calului. Și merge el și merge până ce noptează bine. Și când prin dreptul podului numai iaca îi iese și lui ursul înainte, mornăind înfricoșat. Calul atunci dă năval asupra ursului și fiul craiului, rădicând buzduganul să dea, numai iaca ce aude glas de om zicând: dragul tatei, nu da, că eu sunt. Atunci fiul craiului descălecă și tatăl său, cuprinzându-l în brațe, îl sărută și zice: fătul meu, bun tovar s-ai ales, de te-a învățat cineva, bine ți-a priit, iar de-ai făcut-o din capul tău, bun cap ai avut. Mergi de acum tot înainte, că tu ești vrednic de împărat, numai ține minte sfatul ce-ți dau. În călătoria ta ai să ai trebuință și de răi și de buni, dar să te ferești de omul roș, iar mai ales de cel spân, cât ai putea. Să n-ai de-a face cu dânsii, că-ți sunt foarte șugubeți. Și la toată întâmplarea, calul, tovarășul tău, te-a mai sfătuit și el ce ai să faci, că de multe primejde m-a scăpat și pe mine în tinerețele mele. N-ați acum și pielea asta de urs, că ți-a prinde bine vreodată. Apoi, dezmerdând calul, îi mai sărută de câteva ori pe amândoi și le zice: mergeți în pace, dragii mei, de acum înainte Dumnezeu știe când ne-o mai vedea. Fiul craiului atunci încălecă și calul, scuturându-se, mai arată-se odată tânăr cum îi plăcea craiului, apoi face o săritură înapoi și una înainte și se cam mai duc la împărăție, Dumnezeu să ne ție, că cuvântul din poveste înainte mult mai este. Și merg ei o zi, și merg două, și merg 49, până ce de la o vreme le intră în cale în codru și atunci numai ia ca ce le iasă înainte un om spân și zice cu îndrăzneală fiului de crai: bun întâlnișul, voinice, nu ai trebuință de slugă la drum? Prin locurile este e cam greu de călătorit singur, nu cumva să-ți iasă vreo dihanie ceva înainte și să-ți scurteze cărările. Eu cunosc bine pe aici, poate mai încolo, să ai nevoie de unul ca mine. Poate să am, poate să n-am, zise fiul craiului, uitându-se țintă în ochii spânului, dar acum deodată mă las în voia întâmplării. Și apoi, dând pinte în calului, pornește. Mai merge el înainte prin codru, cât merge, și la o strâmtoare numai ia ca ce spânul, iar îi iese înainte, prefăcut în alte straie și zice cu glas subțiratic și necunoscut: bună cale, drumețule! Bună să-ți fie inima cum ții cătătura, zise fiul craiului. Cât despre inima mea, s-o dea Dumnezeu oricui, zice spânul oftând. Numai ce folos? Omul bun n-are noroc, asta e știută. Rogu-te să nu-ți fie cu supărare, drumețule, dar fiindcă a venit vorba de așa, îți spun ca la un frate, că din crudea copilărie slujesc prin străini și în caltea nu mi-ar fi ciudă când n-aș vrea să mă dau la treabă, căci cu munca m-am trezit. Dar așa muncesc și nu se alege nimica de mine, pentru că tot de stăpân calici mi-am avut parte. Și vorba aceea, la calic slujești, calic rămâi. Când aș da odată peste un stăpân cum gândesc eu, n-aș ști ce să-i fac și să nu-l smintesc. Nu cumva ai trebuință de slugă, voinice? Cum te văd, samenea avea său la rărunchi. De ce te scumpești pentru nimica toată și nu ți-e o slugă vrednică ca să-ți fie mână de ajutor la drum? Locurile acestea sunt șugubețe. De unde știi cum vine întâmplarea și, Doamne ferește, să nu-ți cadă greu singur? Acum, deodată, încă tot nu, zise fiul craiului cu mâna pe buzdugan. M-oi mai sluji și eu singur, cum o-i putea. Și dând iar pinte în calului, pornește mai repede.
Și mergând el tot înainte prin codrii întunecoși, de la un loc se închide calea și începe a-i se încurca cărările, încât nu se mai pricepe fiul craiului acum încotro să apuce și pe unde să meargă. Tiu, drace, ia ca în ce încurcătură am intrat. Asta e mai rău decât poftim la masă, zise el. Nici tu sat, nici tu târg, nici tu nimica. De ce mergi înainte, numai peste pustietăți dai? Parcă a pierit sămânța omenească de pe fața pământului. Îmi pare rău că n-am luat măcar spânul cel de-al doilea cu mine. Dacă s-a aruncat în partea mâne sau ce-i vinovat el? Tata așa a zis, însă la mare nevoie ce-i de făcut? Vorba aceea, rău-i cu rău, dar e mai rău fără de rău. Și tot horhăind el, când pe o cărare, când pe un drum părăsit, numai iaca ce iar iese spânul înainte, îmbrăcat altfel, și călare pe un cal frumos și prefăcându-și glasul, începea căina pe fiul craiului zicând: Sărmane, omule, rău drum ai apucat. Se vede că ești străin și nu cunoști locurile pe aici. Ai avut mare noroc de mine. De n-ai apucat a coborâ priporul ista că erai prăpădit. E acolo, de vale, în fundătura aceea, un taur grozav, la mulți besmetici le-a curmat zilele. Și eu, mai de ună zi, cât mă vezi de voinic, de-abia am scăpat de dânsul, ca prin urechile acului. Întoarce-te înapoi, ori dacă ai de dus înainte, ieți în ajutor pe cineva. Chiar și eu m-aș tocmi la dumneata dacă ți-a fi cu plăcere. Așa ar trebui să urmez om bun, zise fiul craiului. Dar ți-o-i spune drept, tata mi-a dat în grijă când am pornit de acasă, ca să mă ferez de omul roș. Iar mai ales de cel spân, cât o-i putea. Să n-am de-a face cu dânsi nici în clin, nici în mânecă. Și dacă n-ai fi spân, bucuroși te-aș tocmi. Hei, hei, călătorule, dacă ți-i vorba de așa, ai să-ți rupi ciochinele umblând și tot n-ai să găsești slugă, cum cauți dumneata, că pe aici sunt numai oameni spân. Și apoi, când ești la adicălea, te-aș întreba că ce fel de zăticnială ai putea să întâmpini din pricina asta. Pe semne, n-ai auzit vorba aceea că de păr și de coate goale nu se plânge nimeni și când nu sunt ochi negri, săruți și albaștri. Așa și dumneata. Mulțumește lui Dumnezeu că m-ai găsit și tocmește-mă. Și dacă ai apucat odată a te deprinde cu mine, știu bine că n-am să pot scăpa ușor de dumneata, căci așa sunt eu în felul meu. Știu una și bună, să-mi slujesc stăpânul cu dreptate. Hai, nu mai sta la îndoială, că mă tem să nu ne apuce noaptea pe aici. Și când ai avea încăltea un cal bun, calea valea, dar cu smârțogul ăsta îți duc vergile. Apoi dă spânule, nu știu cum să fac, zise fiul craiului. Din copilăria mea sunt deprins a asculta de tată și tocmindu-te pe tine, parcă îmi vine nu știu cum. Dar fiindcă mi-au mai ieșit până acum, înainte, încă doi spâni și cu tine al treilea, apoi mai îmi vine a crede că aici este țara spânilor și n-am încotro. Mort copt, trebuie să te iau cu mine dacă îi zici că știi bine locurile pe aici.